Să zicem că ăsta e pământul. Ăsta ar fi spațiul de ecranare a tot ceea ce noi emitem. Da? Este ca și cum eu sunt aici, transmit prezența mea, care prezența mea se oglindește în spațiul de ecranare, indiferent ce înseamnă asta, iar lângă mine, mai aproape sau mai departe, există o altă prezență, care și ea emite prezența ei. Și plecăm de la o explicație clasică, după care mergem în zona de transgenerațional, care este extrem de importantă și care, uitându-ne la numărul de persoane care vin la ședințe sau solicită ședințe și care manifestă anumite dinamici care sunt conflictuale, raportate la dinamicile de familie în care trăiesc, aceste explicații o să fie foarte, să zicem, de ajutor în momentul în care înțelegem și vor fi de mare ajutor pentru că avem posibilitatea să facem ceva concret legat de ceea ce se întâmplă. Da? În momentul în care poți să faci ceva, e ca și cum ai din nou putere. De ce? Pentru că depinde de tine să poți să diminuezi anumite senzații, stări, percepții, sau să înlături efectiv ceea ce creează starea de conflict din câmpul tău. Da? Și o să vorbim despre asta. În momentul în care eu, ca și stare de prezență, emit continuu gânduri, emoții, trăiri, experiențe, dorințe, pofte, da? Și este foarte important, orice aspect pe care îl doresc să-l trăiesc și nu îl trăiesc, se transformă în centru emisie. Orice aspect pe care doresc să-l trăiesc și îl trăiesc, se transformă într-o emisie. Deci, indiferent dacă eu trăiesc o anumită realitate sau nu, gândindu-mă, dorind-o, având anumite aspirații asupra ei, având anumite trăiri legate de acel lucru, toate acele emisii se fac în spațiul realității care mă înconjoară. În acel moment, emisia, indiferent că este legată de o experiență trăită sau doar gândită sau pur și simplu trăită ca o percepție interioară, este o realitate ființială care este emanată de jur împrejurul nostru, care este transmisă peste tot în jur, în toate celelalte medii și toate persoanele le receptează. Nu toate persoanele le pot traduce. De ce? Pentru că poți să traduci doar ceea ce este pe banda ta de frecvență și poți să traduci doar dacă ai un receptor deschis, adică dacă nu ești foarte ocupat în a fi tu un emițător continuu, fără să fii un traducător continuu a ceea ce captezi. Și de ce spun asta? Pentru că în momentul în care în interiorul tău este o gălăgie continuă, ești într-o stare conflictuală, continuu, cu o realitate care se întâmplă în interiorul tău sau în afara ta, sau un eveniment care s-a petrecut anterior, în prezent sau urmează să se întâmple în viitor, apropo de o catalogare făcută sau de o asociere făcută, în momentul în care ai niște trăiri negative asociate de trecut, ești într-o stare de depresie. Dacă ai niște trăiri negative asociate legate de viitor, asociate viitorului, ai o stare de anxietate, dar în momentul în care ai depresie sau anxietate, ai un dialog interior legat de ceea ce s-a întâmplat și ai un dialog interior legat de ceea ce urmează să se întâmple. Fie că dialogul se poartă în relația dintre tine și tine, adică legat de anumite aspecte ale personalității tale sau, hai să zicem, multiple tale personalități, fie că se întâmplă într-o comunicare între tine și ceilalți. Adică un conflict care nu s-a terminat în trecut sau un conflict care urmează să se dezvolte în viitor sau o întâlnire care poate să se transforme într-un conflict, constituie un spațiu de dialog între tine și altcineva, între tine și acea persoană. Ei, toate aceste dialoguri, toate aceste dinamici conflictuale care sunt menținute, toate aceste interacțiuni care se petrec în interiorul nostru devin emisii continue în spațiul în care trăim. O persoană care este pe frecvența noastră nu numai că este transmitată de acele emisii, dar ajunge să le și perceapă și în momentul în care ajunge să le perceapă și mai mult are și o conștiință legată de mesajul care este acolo, începe să perceapă anumite
începe să perceapă informația ca fiind o formă de gând, poate să perceapă informația ca fiind o formă de emoție, poate să perceapă informația ca fiind o formă de energie care vine dinspre un loc sau dinspre cineva către el. Ăla e momentul în care am putea să spunem că decriptează ceea ce tu emiți. În momentul în care decriptează ceea ce tu emiți, ceea ce ajunge în câmpul lui este o informație, o stare, o energie informatizată, care are un mesaj și care devine parte din realitatea lui. În momentul în care devine parte din realitatea lui, cea mai mare problemă care apare în acel moment este că informația care ajunge în realitatea ta devine, cumva o traducem ca fiind propria noastră realitate, devin ca și cum ar fi propriile noastre gânduri, ca și cum devin propriile noastre emoții, ca și cum devin propria noastră natură identitară. Da? Asta ce înseamnă? Că în momentul în care eu am emis, cineva a citit informația și o trăiește în interiorul lui ca niște gânduri, o trăiește în interiorul lui ca niște emoții, o trăiește în interiorul lui ca niște stări emoționale sau ca niște filme cu poze, cu imagini, cu toate cele asociate, ca și cum în interiorul lui se desfășoară o realitate, omul are tendința să traducă toate acele gânduri, toate acele emoții care îl tranzitează ca fiind ale lui. Și de aici apar cele mai mari probleme și cele mai mari conflicte care se pot dezvolta în ființa umană. De ce? Pentru că începi să ai niște gânduri pe care nu le aveai anterior, începi să ai niște emoții, să ai niște trăiri care nu fac parte din realitatea ta cotidiană, începi să ai niște percepții, să ai sentimentul că faci parte din anumite structuri energetice sau că te tranzitează niște energii cu care începi ușor să te identifici și ai sentimentul că de fapt tu ești autorul tuturor acelor gânduri și în momentul acela începi să dezvolți un puternic conflict legat de tine însuși, mai ales dacă ai și un sistem de valori care se opune sau este diametral opus cu ceea ce tu ai primit ca emisie în câmpul tău. Problema apare unde? În momentul în care aceste emisii sunt zi de zi, oră de oră, minut de minut, secundă de secundă, și aceste emisii care vin către tine fac parte din realitatea ta conștientă continuă, este ca și cum în spațiul mental ai continuu un zumzet sau un vuiet continuu, o comunicare continuă, ai multe gânduri, ai multe cuvinte, ai multe afirmații, ai multe informații care te tranzitează, cu care ușor e posibil să intri într-un dialog, e posibil să le preiei și să le duci mai departe ca fiind propriile tale gânduri. Cu alte cuvinte, pe măsură ce începi să te asociezi cu informația care trece prin tine, pe măsură ce te asociezi cu gândurile care te tranzitează, pe măsură ce te asociezi cu toată acea dinamică emoțională care trece prin tine, este foarte probabil să începi să o replici și dintr-o prezență care doar a captat un mesaj, care l-a tranzitat, pe care l-a tradus, te transformi într-un receptor, replicator și emițător al structurii replicate. Cu alte cuvinte, toate acele gânduri, toate acele emoții, toate acele experiențe, trăiri care sunt în câmpurile celor care le emit, pe care ajung în câmpul tău, cu care tu te asociezi, pe măsură ce tu te asociezi și începi să le emiți, în tău interior și ulterior în spațiul tău interior, un câmp al realității specific cu ceea ce tu emiți la noul nivel. Dacă la început, de exemplu, erai într-o stare în care nu aveai gânduri sau aveai puține gânduri și dacă gândurile pe care le aveai erau într-un anumit palier de manifestare, pe un anumit sistem de valori, pe o anumită zonă de manifestare, pe măsură ce capeți toate acele influențe care vin
de oriunde ar veni, din stânga, din dreapta, de sus, de jos, de oriunde ar fi. De ce? De ce spun de oriunde? Pentru că dacă tu te afli într-o clădire care are 9 etaje și tu te afli la etajul 4 și în stânga ta e un emițător, în dreapta ta e un emițător, în fața ta e un emițător, în spatele tău un emițător, deasupra ta e un emițător, sub tine este un emițător. În momentul acela, numărul de emisii este foarte mare, cantitatea de informație este foarte mare, iar tu, din punct de vedere conștient, nu poți să faci o analiză a naturii informației care intră în câmpul tău și pentru că tu nu poți să faci o analiză și nu mai poți să deșifrezi din punct de vedere conștient care sunt ale tale și care nu sunt ale tale, începi să le absorbi și să le accesezi și să le accepți ca fiind toate ale tale. Pe măsură ce le accepți, este ca și cum în spațiul tău interior apar înscrieri informaționale pe benzi de frecvență, pe niveluri specifice de transmisiune, de transmitere, care devin realități în câmpul tău pentru că sunt în câmpul tău, în subconștientul tău, devin parte din realitatea ta subconștientă sau inconștientă, care generează în afară ce? Exact modelul, patternul de manifestare. Asta se întâmplă și datorită generării a oamenilor, a câmpurilor oamenilor, da? Adică oamenii sunt cei care generează aceste emisii de gânduri, aceste gânduri din punct de vedere mental, acele emoții. Oamenii sau animale sunt cele care generează, dar mai avem o componentă extrem de importantă pe care o aduc în discuție chiar dacă nu face parte din subiect, o reprezintă toate sistemele de transmitere informația datelor și mă refer aici la rutere și la sistemele de antene care preiau informația și o transmit mai departe. Da? Atenție! Tot ce înseamnă comunicare radio este pe unde, tot ce înseamnă unde face parte din zona noastră interioară de manifestare. Da? Adică se înscriu acele informații în câmpul nostru. Cu cât spațiul este mai radiat din punct de vedere gânduri, emoții, trăiri, informații, nu contează natura lor, spațiul nostru interior, câmpul nostru devine mai încărcat și mai încărcat și mai încărcat și mai încărcat și în timp ajungi să fie imposibil să distingi cine ești tu raportat la tot mediul informațional care este în câmpul tău. Care sunt gândurile tale și care sunt gânduri de proveniență externă, care sunt gândurile tale și care sunt emoțiile tale și care sunt emoțiile de proveniență externă. Ăla e momentul în care erai cineva, ai fost upgradat cu o multitudine de, hai să zicem, o ploaie de informațională, pe benzi de frecvențe diferite, și ai devenit altceva fără ca tu să participi la acest tranzit sau la această trecere doar prin simplu fapt că s-au fost transmise în câmpul tău. Întorcându-ne la partea de transgenerațional, să ne imaginăm că aici este mama sau tatăl și aici este copilul. Să ne imaginăm că aici este bunicul cu mama sau bunica cu mama sau bunicul cu tata, bunica cu tata, indiferent cine este, din mediul de familie sau cu cine are loc schimbul, că sunt surori între ele, frați între ei, da? Că sunt rude, da? Și asta aici vorbim la nivel transgenerațional. În momentul în care gradul de înrudire este foarte apropiat, nivelul de frecvență este foarte apropiat. În momentul în care sunt foarte apropiate cele două, ca și prezență, cele două grade, trăirea care este aici este pe o anumită frecvență, iar această trăire care este pe o anumită frecvență aici devine brusc realitate conștientă sau mai puțin conștientă în spațiul celuilalt. Cu alte cuvinte, dacă mama trăiește o anumită percepție, are anumite gânduri, are anumite emoții, are anumite trăiri, indiferent de natura lor, pozitive sau negative, că nu le judecăm. Aici nu suntem să le judecăm, să spunem că sunt negative. Noi ne referim doar la transferul informațional în acest moment. În momentul în care mama trăiește o realitate și o emite, copilul ce face? Pentru că este pe o bandă de frecvență asemănătoare, primește realitatea mamei ca fiind o emisie continuă în câmpul lui,
formată din gânduri, din emoții, din trăiri, care devin ușor realitatea lui personală. În momentul în care ți-ai dezvoltat o structură conștientă puternică și ești conștient că în momentul de față, da, pur și simplu te oprești și în momentul de față e liniște, n-ai gânduri, n-ai emoții, și 20 de secunde mai târziu încep să vină gânduri și emoții, deși tu nu faci nicio analiză, nu ți-ai mutat atenția și nu gândești despre ceva anume, ci pur și simplu au început să apară gânduri și emoții în capul tău. Realizezi faptul că de fapt există un transfer sau pur și simplu în câmpul tău a intrat o anumită emisie. E foarte important să înțelegem acest lucru. În momentul în care în câmpul meu a intrat o anumită emisie, gândurile, emoțiile, trăirile pe care sunt asociate cu acea emisie care a ajuns în câmpul meu, devin parte integrantă din realitatea mea perceptuală. Dacă le iau și le consider adevărate ca fiind ale mele, devin realitatea mea, încep să o replic, încep să o manifest și încep să devină parte din personalitatea mea de manifestare. Da? Și atunci este extrem de important să realizăm că, din punct de vedere al influenței, la nivel transgenerațional, fiecare dintre noi suntem generatori de gânduri, suntem generatori de emoții, hai să zicem, suntem generatori de energie informată, nu contează pe ce palier, da? Care este emis continuu în spațiul interior și este emis continuu în spațiul exterior. Este emis continuu în spațiul interior și ne referim aici la spațiul subconștientului, este emis continuu în spațiul exterior, intrând în câmpurile celorlalți și devenind parte din realitatea lor ca o emisie. Cu cât numărul de oameni care sunt pe aceeași bandă de frecvență este mai mare în câmpul meu, cu care am o frecvență comună este mai mare în jurul meu, cu atâta numărul de informații la care am acces și care mă influențează este mai mare.